Da. Vreau să vă zic foarte pe scurt, mașinile noi nu mai au roți de rezervă, deloc. Asta știam. Dar mai mult de atât, bă, nu-ți dau nimic, nici o sculă. Deci nu ai nici rangă de-aia, n-ai sărăcia aia de apucă prezonul, nu ai cric, nu ai nimic, ești mort. Îți dau doar o zeamă pe care să o bagi în cauciuc, doar că aia nu funcționează decât dacă te-ai înțepat cu o pioneză. În rest, nu e degeaba, poți să te piși pe el direct. Și să-l vezi pe fratele tău, pe aici pe insulă, cum s-a dus, a închiriat o mașină, a luat un cric de la un băiat, a luat o țeavă din pantaloni, s-a dus, s-a scos roata, s-a dus 100 de kilometri până la unul care avea o cauciuc ca să-l cumpăr, că ăla nu mai mergea peticit și oricum n-avea cine. L-am schimbat, m-am întors 100 de kilometri, mi-a luat vreo 7 ore, vă pup.